Salutare! Eu sunt Vasi și bine ați venit la un nou vlog. În vlogul de astăzi vă voi da câteva sfaturi dacă vreți să veniți în Germania să vă cumpărați o mașină. În primul rând, trebuie să-ți stabilești un buget. Ai, de exemplu, o sumă disponibilă de 12.000 de euro. Sfatul meu este să nu cauți mașini mai scumpe de 9.500-10.000 de euro. Restul banilor ar trebui păstrați pentru cheltuiala efectivă a călătoriei din Germania, pentru numere de tranzit, combustibilul necesar, vinietele și pentru matricularea mașinii și alte cheltuieli neprevăzute. Nu ar trebui să vii în Germania cu gândul că mașinile sunt mai ieftine decât cele din România. Nimic mai fals. Unele dintre ele au un preț mai mare, dar se prezintă într-o stare mult mai bună. Totuși, de ce apar alte exemplare deja aduse din Germania la prețuri mai bune? Majoritatea samsarilor cumpără mai multe mașini de la același dealer. De asemenea, au prețuri preferențiale, deoarece cumpără mai mereu din același loc. Un dealer este dispus să ofere o reducere însemnată dacă ai de gând să achiziționezi mai multe mașini de la acesta. Dacă pleci în această călătorie cu mai mulți prieteni, este cu atât mai bine, deoarece cheltuielile scad, iar prețul mașinilor poate fi mai bun. De asemenea, mașinile avariate sunt mult mai ieftine, deoarece reparațiile sunt scumpe în Germania. Foarte multe dintre aceste exemplare sunt cumpărate și mai apoi reparate în România. Ajung apoi la vânzare sub forma unor oferte de nerefuzat. Mașină țiplă la cel mai bun preț. De acestea trebuie să te ferești cel mai tare. O mare parte din acestea nu mai pot fi repuse în Germania în circulație. Un alt punct. Versiunile break au prețuri mai bune. Chiar dacă nu sunt preferate de clienții din România, acestea s-au vândut în volume mari în rândul șoferilor din Europa de vest. În aceste condiții primești mai multă mașină pentru bani mai puțini. O afacere bună. Ar trebui să cauți o mașină cu un an cât mai nou de fabricație. Dar mai important, ar trebui să te orientezi asupra unui autoturism care respectă cel puțin normele de emisii Euro 5. Și să nu uitați de taxa de oxigen, ceea ce înseamnă pentru majoritatea producătorilor modele produse din 2009 până în prezent. De asemenea, trebuie să fii deosebit de atent la numărul de kilometri indicat. Alege o mașină cu un număr cât mai redus de kilometri. De preferat ar trebui să nu depășească 100.000 de kilometri. Poate găsești și o mașină îngrijită cu 200.000 de kilometri, dar șansele de a avea probleme cu acestea cresc dramatic. În orice caz, nu te gândi că 200.000 de kilometri rulați în Germania uzează la fel de mult mașina ca 200.000 de kilometri parcurși pe drumurile din România. Infrastructura de aici nu poate fi comparată cu cea din România. De asemenea, majoritatea mașinilor cu rulaj mare au circulat preponderent pe autostradă, unde condițiile sunt foarte bune sau excelente dacă le comparăm cu drumurile din România. Nu te sfătuim să-ți alegi mașini aflate pe întregul teritoriul Germaniei. După ce decizi exact în ce zonă a țării urmează să călătorești, concentrează-te pe zona aceasta pentru a nu fi nevoit să parcurgi distanțe mari doar pentru a vedea o singură mașină. O bună parte a mașinilor afișate la vânzare sunt vândute de dealer. Majoritatea autohauselor sunt de încredere și oferă chiar și garanție dacă mașina este condusă în continuare în Germania. Există și oferte de la particulari. Acestea au adesea un preț mai mic, dar nu vei primi garanție și nici posibilitatea de a rezolva mai rapid problema numerelor de tranzit, odată ce ai bătut palma. Totodată, nu toți particularii vorbesc și limba engleză, deci ia și acest aspect în calcul dacă nu cunoști limba germană și nu ai pe nimeni care să te ajute în acest sens. Chiar și așa, există țăpari și în Germania. Cea mai comună țeapă vine sub forma mașinilor cu kilometrijul ajustat, dar ele pot fi reparate destul de repede. Dar, fiind prețul afișat mult mai mic, nu trebuie să cazi în capcana celui mai mic preț. Pe lângă un kilometraj măsluit de regulă, aceste mașini ascund și alte probleme. Ai selectat câteva anunțuri pentru lista scurtă. Următorul pas este de a intra în legătură cu proprietarul, dealerul. Poți contacta persoana respectivă direct la telefon, dar te sfătuim să folosești funcția de expediere e-mail integrat în pagină. Pentru o verificare mai amănunțită poți cere seria de șasiu a mașinii
VIN-ul mașinii, care mai poate fi căutată online pentru a afla date prețioase despre autoturismul respectiv. Plătești câțiva euro, dar poți evita un cost suplimentar de câteva mii de euro de-a lungul anilor de utilizare.